Salutare fraților și bun venit înapoi pe acest canal, precum și felicitări celor care sunt aici pentru prima dată. În acest video va fi demontată o teorie care este încă predată în mai toate școlile din lume și luată în serios de o bună parte din oameni, deși actualul avans tehnologic din domeniul ingineriei genetice, al biologiei și al creării de viață în laborator ne arată ceva cu totul diferit. Binecunoscutul Charles Darwin a scris prima ediție a Originii speciilor în anul 1859, urmată de celelalte 5 ediții, ultima apărând în 1872. Toate bune și frumoase până aici. Acest om a încercat să găsească o explicație rațională pentru apariția speciilor, numai că explicația sa nu putea decât să fie foarte limitată de nivelul tehnologic al acelor timpuri. Pentru că în acele vremuri, pământenii și implicit și Darwin nu știau de existența codului genetic, această structură foarte complexă care se află la baza oricărei ființe vii. Acești oameni nu știau nici despre cromozomi, nici despre ingineria genetică, despre crearea vieții în laborator sau despre tehnologia clonării. Nu știau nici că omul ar putea să zboare precum păsările, deși Leonardo da Vinci crease deja unele schițe în acest sens. Aceleași lucruri nu erau știute nici de către cei care credeau în Dumnezeu și care automat mistificau totul, bineînțeles. Iar în acest fel, toate aceste credințe, la care includem și credința în evoluție, firește, erau limitate și abstractizate de către posibilitățile foarte reduse de a înțelege realitatea și mecanismele din spatele tuturor viețuitoarelor. Dar după cam un secol și jumătate de la acele momente, noi știm acum mult mai multe lucruri despre viață și despre felul în care ar fi putut apărea ea pe acest pământ. Și deși am mai spus-o și într-un alt video, voi repeta din nou acest lucru extraordinar de important. În alte cuvinte, faptul că oamenii au creat deja viață sintetică în laborator și asta nu ieri, ci acum mai bine de 10 ani. Da, au trecut deja 10 ani de când Craig Venter a făcut marele anunț. El și echipa sa au reușit să creeze o celulă sintetică al cărei secvențe de ADN a fost sintetizată în întregime cu ajutorul computerelor. Și mai mult, echipa lui Craig a introdus în noul cod genetic un filigram sau niște marcare conținând mai multe informații interesante, după cum ar fi website-ul oficial al creatorilor celulei, adresa de e-mail secretă a acestei celule, numele celor 46 de oameni de știință care au lucrat la proiect, precum și 3 citate, dintre care unul mi-a plăcut foarte mult, acesta fiind emis de marele fizician Richard Feynman și spunând cam așa: "Ce nu pot construi, nu pot înțelege." Iar acest citat este pentru mine esența adevărului până la urmă. Orice lucru va fi demistificat în momentul în care va putea fi reprodus. S-a întâmplat cu o celulă acum 10 ani, se va întâmpla cu o plantă în curând, cu un animal sintetic peste 10 ani și cu o ființă umană 100% sintetică nu la mult timp după aceea. Moment în care atât credința în Dumnezeu, cât și credința în teoria lui Darwin se vor prăbuși total și irefutabil. Motivul pentru care aceste prăbușiri nu se întâmplă mai repede este foarte simplu. Dintotdeauna, masele de oameni au fost orbite, limitate și condiționate de tradiții, aceste tradiții care întotdeauna ne închid mințile și care se bazează exclusiv pe trecut. Cei mai mulți oameni opun rezistență schimbărilor și devin chiar fanatici, iar aici putem include habotnicii religioși care se aseamănă perfect cu cei care l-au găsit pe Iisus din Nazaret vinovat și îi putem include și pe mulți dintre evoluționiști care sunt orbiți de scriptura numită evoluția speciilor.
Și toate acestea se întâmplă chiar și după 10 ani de când Craig Venter a vorbit lumii întregi și a spus foarte clar că el și echipa sa au reușit să creeze viața sintetică, asta fiind singura dovadă clară a apariției vieții pe Terra, pentru că s-a întâmplat într-un laborator, în mod 100% științific și a fost un proiect foarte bine documentat, care le-a luat cam 15 ani. V-am lăsat în descriere linkul videoului cu traducere și în limba română, în care Venter explică destul de amănunțit ceea ce s-a reușit. Și mai șocant pentru mine, cel puțin, este faptul că videoul are doar puțin peste 210.000 de vizualizări, deși reprezintă una dintre cele mai importante știri ale noului mileniu. Iar asta arată, într-un fel, cam care sunt preocupările de bază ale maselor de oameni din prezent. Poate că Gangnam Synthetic Lifestyle ar fi fost un titlu care ar fi ajutat pentru mai multe vizualizări? Acum, lăsând gluma la o parte, poate că unii dintre voi ați devenit curioși și mă veți întreba: bine, Tommy, dar dacă evoluția și credința în Dumnezeu sunt mituri, ce ne mai rămâne? Eu nu știu cine a spus că adevărul este întotdeauna undeva la mijloc, dar îmi place foarte mult această zicală. Personal, până să descoper mesajul final adresat umanității de către Elohim, adevărații noștri creatori umani despre care vorbește Biblia, eu oscilam de fapt între cele două mari concepte tradiționale, Dumnezeu și evoluția lui Darwin. Fiecare avea un punct forte, dar parcă din ambele lipsea o parte importantă. Credinței în Dumnezeu îi lipsea orice formă de logică, practicalitate sau raționament, iar teoriei lui Darwin îi lipsea sensul, motivul apariției vieții, aceasta fiind ceva întâmplător, deci fără prea multă noimă. Dar prin primăvara anului 2004 al erei creștine am avut mare noroc. Am descoperit minunatul și foarte complexul mesaj de la Elohim, care m-a ajutat să unific spontan cele două mari concepte și să găsesc atât raționalitatea lucrurilor, cât și adevăratul sens al vieții. Iată ce spunea în anul 1973 acest mesaj de la Elohim legat de teoria evoluției, mesaj pe care îl puteți descărca gratuit de pe linkul oferit în descriere. Mai întâi de toate, trebuie să vă împrăștiați din minte toate incertitudinile în ceea ce privește evoluția. Savanții voștri care au elaborat teoria ale evoluției nu greșesc în întregime când spun că omenirea se trage din maimuță și maimuța din pești și tot așa. Într-adevăr, primele organisme create pe Terra erau unicelulare, care apoi au permis crearea altor forme de viață mai complexe. Dar acest lucru nu s-a întâmplat datorită întâmplării. Atunci când am venit pe pământ pentru a crea viață, am început prin a face creații foarte simple și apoi ne-am îmbunătățit tehnicile de adaptare la mediul înconjurător. Asta ne-a permis să creăm apoi pești, amfibieni, mamifere, păsări, primate și, în final, omul însuși, care este doar un model îmbunătățit al maimuței, căreia i-am adăugat ceea ce ne face pe noi oameni în esență. În felul acesta, noi am creat ființe umane după chipul și asemănarea noastră, după cum este scris în Biblie, în Geneză. Voi trebuie să vă fi dat seama, sigur, că este o foarte mică șansă a unei serii de accidente care să producă o așa de mare diversitate de forme de viață. Culoarea păsărilor și elaboratele ritualuri nupțiale sau forma coarnelor antilopelor, de exemplu. Ce nevoie naturală le-ar putea permite antilopelor sau caprelor sălbatice să-și dezvolte coarne, sau păsărilor să aibă pene albastre sau roșii, și cum rămâne cu pești exotici? Toate acestea reprezintă munca artiștilor noștri. Să nu uitați și voi de artiști când veți crea viața. Imaginați-vă o lume fără ei,
fără muzică, filme, pictură sau sculpturi. Viața ar fi foarte plictisitoare și animalele foarte urâte dacă trupurile lor le-ar corespunde doar nevoilor și funcțiilor. Evoluția diferitelor forme de viață de pe Pământ reprezintă cu adevărat evoluția tehnicilor creației și a creșterii rafinamentului muncii creatorilor. Asta i-a condus la sfârșit la crearea de ființe umane similare lor. Puteți găsi cranii ale oamenilor preistorici care au fost primele prototipuri umane. Acestea au fost înlocuite de fiecare dată de alte modele mai evoluate. Asta a continuat până la forma voastră actuală, care este replica exactă a creatorilor voștri, cărora le-a fost teamă să creeze ceva superior lor, cu toate că unii au fost tentați să facă lucrul acesta. Este posibil, dar cu ce risc enorm? De fapt, unii creatori și-au făcut griji că oamenii de pe pământ ar putea fi cu puțin superiori părinților lor. Satan este unul dintre cei care întotdeauna au crezut și încă o face că oamenii de pe pământ sunt un pericol pentru planeta noastră pentru că sunt un pic mai inteligenți, dar majoritatea dintre noi cred că ne veți dovedi că ne iubiți și că nu veți încerca niciodată să ne distrugeți. Cel puțin asta este ceea ce așteptăm înainte de a veni să vă ajutăm. Este posibil chiar ca la fiecare creație a unei umanități de către o altă omenire să aibă loc o mică îmbunătățire, o adevărată evoluție a rasei umane, graduală, așa încât creatorii să nu se simtă amenințați când vor fi față în față cu creațiile lor. Asta face posibilă creșterea vitezei progresului. Cu toate că nu credem că în prezent vă putem da moștenirea noastră științifică, simțim că putem avea siguranța de a vă da cunoștințele noastre politice și umanitare. Asta nu ne va amenința planeta, dar vă va permite să fiți fericiți pe Pământ. Mulțumită acestei fericiri, veți progresa mai repede și vă va putea ajuta de altfel să ne arătați mult mai repede că meritați ajutorul nostru și moștenirea noastră prin stăruința de a atinge un nivel de civilizație intergalactică. Și am încheiat acest pasaj din mesajul Elohimilor. Acum, ca un amănunt adițional important, Rael, fondatorul mișcării raeliene internaționale și ultimul profet al Elohimilor, a declarat foarte clar faptul că, deși universul este infinit în timp și spațiu, nu există nicio șansă pentru ca viața să evolueze singură și la întâmplare, aceasta fiind creată de fiecare dată în mod sintetic de către ființe inteligente și destul de avansate tehnologic pentru a fi capabile de acest lucru. Fraților, în caz că aveți întrebări legate de ceea ce ați văzut, eu vă invit să urmăriți playlistul care vă va apărea la sfârșitul acestui video și în care veți descoperi multe lucruri foarte importante și fascinante. Vă invit de asemenea să și comentați sau să dați și un like, un share, să vă abonați și să vă activați notificările pentru a putea urmări videourile viitoare, iar dacă doriți să mă contactați personal, veți găsi datele mele în descriere. Și mai mult, dacă doriți să mă întâlniți în carne și oase, Mișcarea Raeliană din România, din care fac și eu parte, va organiza o mare celebrare în luna octombrie, la care puteți participa și la care puteți avea rara șansă de a-i recunoaște în mod oficial pe Elohim, dacă doriți, voi putând găsi chiar acum un video invitațional în partea dreaptă sus legat de asta. V-am pupat pe toți și ne vedem în videourile următoare sau mai ales în octombrie.